Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. V-am păstrat un loc, chiar dacă mi-ați frânt inima. Confesiunea care redeschide trecutul dintre Ibrahim Celiccol și Bircea Calai. În universul mereu vibrant de emoții care înconjoară lumea vedetelor, puține fraze reușesc să atingă coarde atât de profunde precum cea rostită recent de Ibrahim Celiccol. Mi-ați frânt inima, dar tot v-am păstrat un loc în a mea. O frază care, departe de a fi un oftat aruncat în vânt, a fost interpretată ca o săgeată directă către trecutul împărtășit cu Bircea Calai. Ecoul cuvintelor sale încă rezonează în sălile iubirii, unde nostalgia și mândria dansează adesea împreună. Reacțiile nu au întârziat să apară și, odată cu ele, opiniile contradictorii. Pentru mulți, această confesiune este un strigăt tăcut al unui om care încă mai are speranță. Pentru alții, este pur și simplu reflexia inevitabilă a cuiva care nu a reușit încă să închidă ușa. Ceea ce nimeni nu se îndoiește este că Ibrahim Celiccol nu a vorbit la întâmplare. Declarația sa are greutate, istorie și o mare de emoții nerezolvate. Bircea Calai, la rândul său, nu a comentat pe această temă. Tăcerea sa a fost interpretată atât ca prudență, cât și ca complicitate emoțională. Au stârnit aceste cuvinte ceva și în ea? Sau sunt pur și simplu fantomele unui trecut pe care a decis să-l lase în urmă? Fie ce-o fi, numele lui Bircea Calai a devenit curând un subiect în trend alături de cel al lui Ibrahim Celiccol. Presa tabloidă le-a urmărit fiecare mișcare a amândurora ani de zile, dar niciodată o singură frază nu a zguduit atât de mult fundamentele acestei povești neterminate. Pentru că atunci când cineva spune ție am păstrat un loc, nu vorbește dintr-un loc al resentimentului, ci dintr-un loc al iubirii care nu moare niciodată, chiar dacă a învățat să meargă cu o rană. Oamenii nu păstrează loc pentru cineva care nu a însemnat nimic, iar fanii lui știu bine acest lucru. În cercurile apropiate ale actorului, se spune că această mărturisire nu a fost premeditată. A fost una dintre acele fraze care scapă atunci când inima cântărește mai mult decât logica. Prietenii lui, surprinși, afirmă că Ibrahim Celiccol nu mai vorbise despre trecut de ceva vreme, ca și cum ar fi acceptat cursul vieții. Dar această frază arată că acceptarea nu înseamnă întotdeauna uitare. Rețelele de socializare au explodat de mesaje încărcate emoțional. Ibrahim Celiccol încă o iubește, este clar, în timp ce alții au subliniat. Un bărbat care mărturisește așa merită să-și vindece rana cu demnitate. Dezbaterea este deschisă, iar linia dintre iubirea eternă și autoamăgire pare mai neclară ca niciodată. Pentru că există confesiuni care frâng sufletul, dar deschid și uși. Unii spun că timpul vindecă totul, dar există și cei care susțin că anumite răni sunt alinate doar cu o mângâiere din același loc de unde a venit durerea. Oare acesta este cazul lui Ibrahim Celiccol și Bircea Calai? Povestea dintre ei a fost intensă, pasională, dar și fragilă. O poveste pe care mulți o consideră neterminată, ca și cum ar exista un epilog încă de scris. Romantismul tragic care înconjoară această frază nu este nimic nou în relațiile celor care iubesc intens. Este un te iubesc chiar dacă m-ai rănit, un sunt încă aici dacă te hotărăști să te întorci. Aceste tipuri de mesaje pe care doar cei curajoși îndrăznesc să le spună cu voce tare, știind că s-ar putea să nu primească răspuns. Ibrahim Celiccol s-a expus, iar această vulnerabilitate l-a făcut mai uman în ochii publicului. Cel mai frapant lucru este că această afirmație nu a venit dintr-un interviu, nici dintr-o postare atent editată. În intimitate, printre oameni de încredere, măștile cad, iar sentimentele vorbesc fără filtre. Poate de aceea a rezonat atât de mult. Pentru că spontanul are o putere pe care calculatul nu o poate egala niciodată.
Cei care îl cunosc pe Ibrahim Celikcol știu că nu este genul care să împărtășească emoțiile cu ușurință. Este rezervat, introvertit și își păzește necazurile ca cineva care protejează o comoară blestemată. Prin urmare, faptul că a rostit aceste cuvinte dezvăluie amploarea amplorii pe care Birce Acalai a lăsat-o asupra lui. O amprentă care nu se estompează, nici măcar odată cu trecerea anilor sau cu noi iubiri. Și în timp ce mulți insistă să privească înainte, alții se agață de posibilitatea unei a doua șanse. Există relații care trebuie să se maturizeze separat pentru a înflori împreună mai târziu, spun unii romantici fără speranță. Poate că acea frază, rostită neplanificat, este scânteia care reaprinde un foc adormit. Sau poate este doar ultima suflare a unei iubiri care nu mai poate fi reaprinsă. Deocamdată, singurul lucru cert este că Ibrahim Celikcol nu a negat conținutul declarației sale. Anturajul său, dimpotrivă, a confirmat că exact aceasta a fost fraza pe care a rostit-o. Și asta dă și mai multă greutate speculațiilor. Pentru că vorbele care vin din suflet nu pot fi negate. Birce Acalai, în stilul ei elegant, își continuă viața publică fără a dezvălui dacă fraza a atins-o sau a lăsat-o indiferentă. Dar ochii fanilor săi sunt atenți la fiecare gest, la fiecare postare, la fiecare absență. Pentru că până și tăcerea poate fi cel mai elocvent răspuns. Și toată lumea știe că iubirea, atunci când este reală, nu se estompează cu timpul, se transformă. Mulți jurnaliști sunt de acord că Ibrahim Celikcol trece printr-o perioadă de profundă introspecție. Departe de agitația platourilor de filmare, el a părut mai apropiat de familia sa, mai spiritual, mai reflexiv. În acest context, nu este surprinzător că vechiile emoții reapar. Uneori, procesele de vindecare ne obligă să privim înapoi pentru a înțelege cine am fost. În cele din urmă, această mărturisire a deschis un nou capitol în povestea dintre Ibrahim Celikcol și Birce Acalai, deși niciunul dintre ei nu a mai scris niciun cuvânt. Pentru că uneori, o singură propoziție poate conține un întreg univers. Și în acest caz, acel univers se învârte încă în jurul unei inimi frânte, dar niciodată goală. Pascali